Seara, copii! Stă de-o, Spilu! Iar am o poveste, să puteți dormi bine! Scufița Roșie! Era o doamnă care avea o fetiță. E mic, așa. No, dacă avea, avea. Și aia purta în cap, în loc de ceapică, o scufiță. E așa un fel de bască. Și era roșie. Într-o zi, mică s-a zice, scufiță, ține coșul de mâncare, beutură, du-te la bună ta. Bună sa, stătea undeva în pădure și se dădea accidentată. Nu se putea ridica din pat. Mere scufița, cu coșulețul prin pădure. Așa, prin pădure. Și se întâlnește cu lupul. Alt lup, nu ăla care a murit. Lupul când o vede, picioare lungi, scufiță roșie, coș cu mâncare. Ce tu l-ai bâjit că dacă o prind pe asta, oare unde merg, nu se văd. Scufiță, serus, ius, lupul. Hei, serus, lupule! Unde mergi tu, scufiță? Mă duc la bună! Dar unde este bună ta? Colo în pădure! Bine, pa! Fuge lupul înainte, se duce, găsește. Ce găsește? Găsește casa babii, babii, a bunicii. Intră înăuntru, bunica în pat, nu vede bine, chioră, miopă. Intră lupul, o ia, o mâncă, se bagă în pat, că vine scufița, își pune în cap bonețâca, se bagă sub pătură și stăi așa ni. Vine scufița. Ui, bunii, ce faci, bunii? Bine, pacii pe casă. Zice, tu, bunii, da, ce, uite, mai, ai. Apoi, știi că-s constipată de aia. Tu, bunii, da, ce urechi mari ai! De că m-o tras la școală! Tu, bunii, da, ce gură mare ai! Bine, tu, da, ce zi-o, mă, ta! Hați! Și-o ia și-o mâncă și pe scufiță. Și dorme, că o mânca bine. Era, ia și-a o burtă, avea. Trece vânătorul cu pușca. Aude cum sforie lucru, că băga ăla, nu că baba n-ar și sforăită, dar asta sforea pe altă tonalitate. Intră la într-un loc de babă, o vede pe, îl vede pe lup, zice, nici operație estetică și-o făcut bunica. Să uită mai bine codă, no, asta nu e la operație estetică, ia forfică, taie burta, operație cezariană, scoate baba, scoate fata. Lupul când vede că are burta goală, a venit cu burta goală, mori în ziua de astăzi și mori. Și așa o trei fericiți, vânătorul cu bunica și scufița cu aia roșie în cap. No, capul jos, noapte bună!